Bună, dragii mei, bună, suflete faine! Vin astăzi către voi cu etalare într-o singură variantă, facem ceva așa mai scurt, încercăm să vedem cum ești tu în mintea persoanei iubite, cum, din punctul lui sau din punctul ei de vedere, cum ești tu, cum te vede, cum vede relația cu tine, cum vede el sau ea lucrurile. Și haide să începem. Vreau să țineți cont totuși de faptul că aceste etalări sunt etalări colective, da? Sunt etalări generale. Luați de aici doar ceea ce se potrivește cu situația în care voi vă aflați în acest moment. Ok, el în sufletul lui, ce are el în sufletel? Ce are el pe sufletel? Sau ea? Cum te-a văzut pe tine în trecut, când te-a cunoscut prima dată? Cum te-a văzut? Și aici mi s-a ascuns o carte. Mi s-a ascuns o carte. Dacă s-a ascuns o carte, o să o punem și pe asta tot aici. Ia să vedem cum te-a văzut pe tine. Cum te vede acum în prezent. Cum te vede în viitor sau cum o să te vadă în viitor. O surpriză din partea acestui om și către ce merge relația voastră dacă mergeți pe acest drum pe care sunteți acum. Ok, hai să punem și de aici câte o carte. Party, uite ce s-a întors aici pentru trecut. Petrecere, aici au venit două. Bine, nu-i problemă. Surpriză și către ce merge relația. Ok, hai să vedem împreună. Se pare că în trecutul vostru 7 de cupe și petrecere. Probabil că v-ați cunoscut în preajma unei petreceri sau la o petrecere. Cum ar fi, nu știu, într-un club, la o nuntă, la un botez, la o zi de naștere, la undeva unde a fost aglomerație. Te-a remarcat din multele celelalte cupe, da? Te-a remarcat pe tine, tu erai diferită sau diferit, arătai diferit, erai foarte veselă sau vesel, îți petreceai timpul cu prietenii, într-un cerc de prieteni, da, a trăit un moment de fericire, a trăit un moment plăcut, în momentul în care tu ai apărut în calea lui, când v-ați cunoscut. Deci cam așa te-a văzut. Te-a ales pentru că străluceai, pentru că arătai diferit, pentru că dintre toate celelalte tu aveai ceva aparte. Hai să vedem acum, în prezent, cum te vede acest om. Se pare că avem aici eremitul, cel care tace. Avem aici puznicul, mutulică, cum îi spun eu. Totuși, în cărțile astea e o carte foarte faină, asta chiar e o carte frumoasă, dacă vă uitați aici. E un bărbat înțelept, e un bărbat care analizează, dacă nu mă înșel și la etalarea precedentă, la numărul 2 mi-a ieșit puznicul, de asemenea, un om tăcut, un om care nu comunică prea mult, a înfruntat foarte multe greutăți sau înfruntă greutăți, din câte văd. Poate locuiți undeva la munte, văd munți aici, sau și-ar dori să vadă munții. Îmi vine să spun că îi place iarna, îi place să facă schi, îi place sezonul ăsta de iarnă, poate e născut iarna, de ce nu? Chiar dacă avem aici zodia Fecioară. Și aici ce se gândește? Se gândește să te scoată undeva, să mergeți undeva, să te invite undeva. Să luați cina împreună, să luați masa împreună, să beți ceva împreună, să vorbiți, să discutați. Ok. Pentru că acum mă refer numai și numai la tine. Deci ce scot după masă vreau să fie doar legate de tine. Pentru că aici văd că vrea să întâlnească o persoană nouă. Totuși, pentru unii dintre voi, îmi vine să spun și lucrul ăsta, că n-am cum să nu le spun. În unele cazuri, persoana de care tu întrebi are de gând să se întâlnească cu cineva. Dar asta a fost așa o paranteză sau spusă în paralel cumva. Bun, dar dacă tu știi că totuși omul ăsta nu prea vorbește, e tăcut, se gândește, da, să te scoată undeva. Hai să văd în viitor. În viitor avem un as de monede și avem aici frica ta. De ce? Tu, dacă ești energie feminină, tu fugi de ceva. Asul de monede, da, arată ceva stabil, arată
un potențial între voi doi. Arată o relație stabilă totuși. Și tu cu inima frântă, ție sfrânge inima, se pare. S-ar putea, până la urma urmei, mesajul ăsta pe care eu l-am văzut aici, să aibă legătură cu tine. Pentru că aici, în viitorul apropiat, văd că tu ai inima ruptă, văd că rupi fotografii cu el sau le ștergi, văd că fugi de el, fugi să nu-l mai vezi, nu mai vrei să-l vezi, fugi de ceea ce simți, încerci să fugi de ceea ce simți pentru el. Da, viitorul apropiat nu îmi sună chiar tocmai bine. Te gândești la o separare, te gândești la o despărțire, ai momente în care te simți pierdută, te simți tristă, mai ales dacă ești o energie feminină, pentru că aici am o energie feminină, da, care fuge pur și simplu, pentru că bărbatul ăsta i-a rupt inima, i-a făcut inima bucăți. Da. Hai să văd ce are în suflet pentru tine, totuși. Și avem temperanța, măștile, nu prea e bine. Avem temperanța și masca. Se pare că bărbatul ăsta, în ciuda faptului că el arată așa a fi un bărbat liniștit, tăcut, nu prea comunică, nu prea vorbește, pare că păstrează totul în echilibru, da, e așa într-o oarecare rutină cu tine în acest moment, încearcă cumva, da, să păstreze liniștea și pacea, ascunde ceva aici. Inimă rănită, care încearcă să o vindece, el încearcă să-și vindece niște adicții, încearcă să vindece ceva din trecutul lui, poate că a avut parte de o relație abuzivă cândva, ceva toxic, ceva ce a rămas acolo nevindecat. Și cumva, datorită faptului că el, în sufletul lui, are această durere, are această inimă nevindecată complet, ascunde niște sentimente, ascunde ceea ce simte pentru tine, ascunde, nu spune absolut nimic, vezi tu, aici avem niște măști, una spune, alta face, pretinde anumite lucruri. O să încercăm să mai clarificăm aici cărțile astea, să vedem exact despre ce vorbim. Ce ascunde? Ascunde inima asta ruptă, da, ok, se teme, adică cumva, într-un fel sau altul, nu vrea să exprime pentru că nu vrea să fie vulnerabil, clar. Nu vrea să îți spună absolut nimic ce simte, ce are pe suflet, pentru că e teamă, da, să nu cumva să pățească ce a mai pățit, pentru că inima lui deja este foarte fragilă, după cum bine vezi și în cartea asta, o inimă fragilă, o inimă care nu este în totalitate vindecată și probabil că te teme să nu pățească iarăși ce a mai pățit. Hai să vedem ca surpriză, ce vine din partea lui ca și surpriză. Un moment în care o să-ți arate o parte a lui destul de vulnerabilă, să zicem, dar puțin, foarte puțin. O să vezi la un moment dat în el ceva ce n-ai mai văzut, da? Sau îți vezi propriul caracter cumva în el. O să vezi anumite răni ale lui pe care le ține acolo adânc strânse în sufletul lui. Ce mai văd aici? Vezi tu, avem luna și avem eremitul. Bărbatul ăsta e cumva foarte profund. Este genul acela de om, zic bărbat pentru că mă adresez ție ca fiind partea feminină. Dacă tu ești un bărbat, atunci o să te rog pur și simplu să inversezi rolul, da? Că nu-i mare lucru. Na, persoana asta de care tu întrebi. Intră cumva așa într-o zonă din asta parcă a nebuniei, știi, cumva. Parcă te lasă așa cu gura căscată, îți spune niște lucruri care n-au niciun înțeles la un moment dat, n-au logică, n-au rațiune, ceva lipsit de rațiune, ceva, îți vorbește despre mistic, poate, îți vorbește despre religie sau îți vorbește despre lucruri care tu le înțelegi mai puțin, îți vorbește despre o experiență a sa, dar cumva așa mai ciudată, îți vorbește despre un vis, poate că a visat ceva și o să rămâi așa un pic așa cu gura căscată, te uiți un pic ciudat la el.
Are un moment de rătăcire, din câte văd eu. Nu este tocmai un moment de rătăcire, dar va fi o surpriză pentru tine. Faptul că vei vedea o parte a lui pe care poate că n-ai cunoscut-o încă. Către ce merge relația voastră? 7 de monede. Dacă mai aștepți, pentru că 7 de monede înseamnă așteptare, dacă ai inima deschisă pentru această persoană, s-ar putea într-adevăr să meargă către iubire, către ceva frumos, pentru că aici avem Cupidon, da? Merge către iubire, dar trebuie să mai aștepți. Oare cât timp o să poți tu să-i dai acestui om? Cât timp o să aștepți tu până el își mai revine? Până el își dă seama? Relația voastră ar putea merge către ceva frumos dacă tu ai avea răbdare, dar nu știu câtă răbdare ai tu, pentru că aici, în viitorul apropiat, eu te văd pe tine că deja ești atât de supărată, da? Ești atât de rănită, atât de sentimentele tale rănite, te simți într-un fel destul de urât, să zicem, încât parcă nu mai vrei să aștepți absolut nimic, parcă vrei să pleci, să te îndepărtezi. Ok, hai să vedem și îngerașii ce ne spun. E o energie destul de ciudată, un bărbat profund, așa, un bărbat foarte închis în el. Ciudat ca și, nu neapărat ca și caracter, da? Dar e prea ascuns, prea nu spune, prea ascunde lucruri, dar ce ascunde o inimă rănită aici, din câte văd. Punem așa cât o carte. Ia să vedem îngerașii ce ne spune. În trecut ai simțit în siguranță să iubești această persoană. În trecut ți-ai deschis inima în fața lui și el în fața ta, posibil, dar mai mult tu, din câte văd, ți-ai deschis inima în fața lui și ai așteptat să și primești. Pentru că tu ai oferit și ai așteptat să primești dragoste. În prezent văd că te rogi, faci afirmații, vizualizezi, ai nevoie de ajutor pentru a vă aduce together, împreună. Uite ce together. Pentru a vă aduce împreună. Da? Deci cam asta vrei tu acum în prezent. Îl chemi, te rogi, da, cumva să fie așa cum tu îți dorești, în cazul în care sunteți împreună, să se schimbe, să fie mai deschis. În cazul în care nu sunteți împreună, probabil că asta îți dorești, pentru că 9 de monede mai arată și singurătate, că omul ăsta vrea să petreacă timp în singurătate, să fie pusnic, să fie un om așa care e greu să-l deranjezi. Parcă nu-și dorește o relație, parcă nu-și dorește ceva neapărat, pentru că are o inimă rănită aici, nu vrea neapărat o relație. Omul ăsta nu vrea un angajament serios, să zicem așa. Și aici, în viitor, văd pasiune, totuși. Dă-i voie sufletului tău să cânte de bucurie. Și totuși, e foarte interesant, pentru că astea se bat așa cap în cap. Pe tine te văd aici cu inima ruptă, te văd supărată, tare, da? Pătimașă, aș putea să spun. Pasiunea asta mai repede mă duce cu gândul la o patimă. Extrem de pătimașă. Ți-ai dori ca acest bărbat, da, să-ți ofere această pasiune, el probabil că n-a făcut-o, sau în unele cazuri e posibil ca tu să-l vezi pe el cu altcineva și atunci să treci printr-un moment din ăsta critic. Hai să văd și aici. Angajament serios. Și ascunde acest angajament? Posibil să mai fi trecut printr-o relație. Am impresia că aici este ceva din ce ține de trecut. Nu știu de ce îmi vine să spun că omul ăsta a mai trecut printr-o relație foarte serioasă, după care încă nu s-a vindecat. Da. Încă poartă o ex, să zicem, sau cineva din trecut, încă îl are acolo în suflet. Vezi că aici este chiar în mijlocul sufletului, ca și cum persoana asta
a fost pe punctul să se căsătorească cu cineva, deși nu ți arată asta, nu ți arată că ar suferi, nu ți arată că încă are inima asta rănită, dar a suferit foarte mult. Îți ascunde sentimentele, se ascunde în spatele unei măști, ascunde ce simte, că inima asta nu este complet vindecată. Și aici, ca și surpriză, văd că atunci când veți fi doar voi doi, probabil că o să-ți dezvăluie anumite lucruri care o să-ți se pară chiar bizare. Da? Poate că o să-ți vorbească despre spirite, despre demoni, despre, nu știu, tarot, de exemplu, și o să rămâi așa cu gura căscată pentru că tu nu știai că el cunoaște astfel de lucruri, sau despre ceva mistic îți vorbește, sau despre o frică a lui foarte puternică pe care o are. Și relația voastră. Relația voastră, da, ar merge într-un viitor mai îndepărtat, văd, către ceva frumos, dar tu trebuie să ai multă credință și să lași controlul deoparte, să lași lucrurile să vină de la sine. Adică ce o fi, știi? Să nu încerci să controlezi absolut nimic. Cam asta îmi spune cartea. Dă-i voie acestei situații să se desfășoare într-un mod natural. Ok, ce să mai zic? Cam atât. Sper că ați înțeles, nu știu a cui este povestea, voi știți mai bine. Dacă v-ați regăsit, o să vă rog să-mi lăsați un comentariu, eu le citesc pe toate. Dacă n-ai primit o inimioară la comentariul tău, înseamnă că ori nu l-am înțeles, ori pur și simplu ai scris acolo ceva basaconii. Ok, dacă ai primit o inimioară, înseamnă că ți-am citit comentariul și că mi-a plăcut. Și ce să mai zic, v-am pupat, iubiți-vă mult și multă răbdare. E nevoie de răbdare aici cu omul ăsta, pentru că omul ăsta nu s-a vindecat după ceva din trecutul lui. Clar, nu s-a vindecat încă, chiar dacă nu-ți recunoaște nici în ruptul capului, pentru că aici îți arată că e în echilibru, că e ok, dar nu este. Îți arată că totul e bine și frumos, dar nu e așa. Pentru că în suflet are o rană peste care nu poate să treacă. Poate că în perioada asta, poate că o să ai o discuție cu el și poți cumva să-l ajuți tu, să-i spui să facă ceva eliberări, să scrie pe o coală de hârtie, da, ceea ce îl doare, ceea ce îl deranjează. Da, căutați voi informații acolo pe internet, că sunt destule, că e lună plină, e în scădere, deci se fac eliberări. V-am pupat, numai bine, ceau, ceau!